fraților, am revenit cu un episod din Minecraft Survival Games sau mai buni. Astăzi suntem pe mapa Șmecheră și vă voi ține înainte de a începe episodul, nu trebuie să apăsați și pe butonul de like, pentru că mă motivează să continui această serie. Ok, bă băieți, vă mulțumesc pentru tot suportul acordat la primul episod, 8 like-uri, la 14 abonați, mie mi se pare destul de ok. Care este faza? Dacă se aude ceva pe fundal, mă scuzați, asta este, dar părinții, n-ai că să vă, I love FNS. Ce aș vrea să vă rog pe voi este faptul că, băieți și fete, o să fac și o serie de Skywars, bineînțeles, pentru că v-am promis asta. Și, na, seria asta de Skywars chiar o să fie foarte, a doua serie de pe canal. După o să fac o serie de survival. Și după seria de survival voi face, nu știu, I don't know, sincer chiar nu știu ce serie voi face. Dar, bă băieți, sper că se mișcă smooth pe filmare, pentru că din câte am văzut eu se mișcă destul de ok. Ok, să vedem ce putem lua din tier-ul ăsta. Bă băieți, vreau să vă zic că în momentul ăsta am CV cu Our Skills, dar nu particip pentru că le-am zis la băieți că vreau să milfez și n-am jucat cu ei, ok? Și, băi, sper să fie totuși ok. Ok, hai să vedem dacă pot să deschid aici. Ok, hai să bag ceva repede. Nope, nu se deschide, ok. Practic sunt mort dacă tipul ăsta, ok. Bă, băieți, seria de survival o să încep, nu știu când, dar o să o fucking încep. Cred că va apărea miercuri. Stai să mă gândesc, miercuri. Da, cred că miercuri va apărea seria aia. Părerea mea e că să fie o serie destul de șmecheră, pentru că e Skywars, este adrenalină și nu am lag, sincer, mi se mișcă destul de ok. Ok, hai să vedem. Bă băieți, vreau să vă zic că voi face și live-uri. O să am acele setări de la ziceți filmat, pentru că mi se mișcă destul de ok cu ele. Mai trebuie să mai dau câteva F3-uri, așa, adică Fame Drop-uri nu am, mi se mișcă destul de ok. Și bă băieți, pe canalul ăsta o să fac aproape numai Minecraft. O să diversific și chestia asta, dar mai mult Minecraft, Survival Games, bineînțeles. Și vreau să vă zic că voi face și UHC highlights-uri, dacă nu v-am zis încă. Bine că ați văzut episodul ăla cu Kurtco, pentru că tipul ăla, sincer, nu știu, e prea noob, fără spărare vă zic. Și astăzi m-am întâlnit cu el pe Bedline la build-ul HC și i-am dat 8. E probabil să abia tot așa pe build-ul HC mă lase cu spam-ul, dar hai să nu deschid subiectul ăsta, care, sincer, e un subiect foarte penibil. Uite pe un tip acolo, care aparent e full. Bă, voi știți că astăzi este luni, episodul în care o să-l postez. Iar a fost duminică când l-am postat și a fost destul de ok episodul ăla. Adică am văzut ceva like-uri la el. Tipul ăsta joacă bine. Tipule, nu știu cum să spun, dar ok. Ok, tipule, și tu ești mort, GG. 5 fucking diamond-uri. Oh, fuck, timp de 2, timp de 2. Bă, dacă îmi craftezi, ți bat pe ăștia. Ok. Ok. Ok, tipii ăștia easy, sincer. Oh, nice, easy, easy băieților. Chiar au fost easy tipii ăștia. Problema e să nu vină unul prin spate, de-aia dau run. Oh, fuck, încă un timp de 2, seriously. Pentru asta, pentru
teamul ăla o să-mi trebuie săgeți. Trebuiască mai bine zis săgeți și PNS-uri. Hai totuși, uite că nu mi-ajungea. Hai tipilor. Nu știu ce vreau să facă tipul ăsta de aici, dar trebuie să ghicesc mișcarea. Ok. What the fuck is this? Pe unde să băgă tipul ăsta? Oh, nice, tipul ăsta e jos aici. Nu știu dacă îl bag pe tipul ăsta. Cred că ajung în deathmatch. Da, hai să mergem după el. Să-l batem și pe tipul ăsta, păi și mai intrăm în deathmatch, părerea mea. Ok, nu este aici, din păcate. Nu știu unde e, ok, I don't know. Atunci, hai să fiu chill. Să mă duc până la spawn, dau F3-uri ca să văd și playerii unde dracului sunt. Dar mai întâi, hai să fac chestia asta. Am 25 de săgeți, FNS-uri destul de multe. Am destul de ok. Ok, hai să vedem. Tipul ăla... Am văzut pe cineva pe aici. Oh, uite pe tipul aia care apare în tard. Nu știu, tipește Sizi. Dacă îi bat pe tipii ăștia doi. Tipul ăsta o să vină pe mine mai mult ca sigur. Dar nu știu ce șanse are. Ok, am luat fucking, ziceți, flinturile și m-am dus. Dați 2 secunde să combin eu asta aici. Să arunc toate bălările ce nu am nevoie în primul rând. De pe aici. Bă, nu, sincer nu mai stau cu diamondurile la inventar pentru că e o pierdere de timp, părerea mea. Ok, sper că mi-a înregistrat 2 secunde să mă uit și eu, da, mi-a înregistrat, avem fucking 7 minute din video. Am mai puține FPS-uri pentru că mă uit pe filmare. Ok. Bă, băieți, o să fac și FNS Montage, nu știu, cred că da. Ar o să fie ceva mai interesant pentru că na, e FNS Montage. Ok, uite-l pe tipul ăla care aparent e low, în același timp e naked. Hai să țipa pe ăștia doi. Fac ceva cu FNS-ul în rândul ăsta. Mă, hai că vreau să fac ceva cu FNS-ul. Mă, tipule, fă-te încoa. Hai, tipule. Pe tine vreau să te iau cu flint and steel, ok? You're dead. Asta vreau să-l iau cu FNS-ul puțin. Sau o să fac mai bine un MCG montage. Ai, one hit. Ai, mă, tipule. Stai acolo puțin. Stai, că e one hit. Bam. Păi cât mare acum e one hit. Mă, tipule, tragi. Bate-mi cu rodă. Oh my fucking god. Ok. GG, oameni buni, cam ce a fost cu am fost Mr. Killer. Până data viitoare. Bye.